În primăvara lui 1821, Bucureștiul a simțit prima dată pașii hotărâți ai pandurilor lui Tudor Vladimirescu. Venit din Oltenia, el nu intra ca un cuceritor, ci ca un om al jurământului. Pandurii au ocupat puncte cheie ale orașului, iar regimul fanariot a început să se clatine vizibil. Tudor cerea dreptate, sfârșitul abuzurilor și o conducere românească, nu o domnie impusă din afară. În capitală, mesajul lui a răsunat ca o sfidare directă la adresa vechiului echilibru politic. Deși alianțele s-au schimbat rapid, intrarea lui în București a deschis drumul către o epocă nouă. Domniile grecești din țara românească se apropiau de sfârșit, iar ideea națională câștiga teren. Momentul lui Tudor a rămas memorabil, fiindcă a transformat o revoltă locală într-un semnal al schimbării.